Mai doresc să spun, nu-i mare lucru. Practic, cu un sistem de motor cu apă se poate obține energie de la o microcentrală pentru un cartier sau pentru locuri mai mari, de pe locuințe mai mari. Deci, un cartier sau suprafețe mai mari locuibile. Și e foarte simplu, practic, pentru că se bazează pe eliberarea tensiunii superficiale a apei. Prin electroliză, apa eliberizează hidrogen, se folosește bateria cu hidrogen și, practic, rezultanta de tensiune electrică se folosește în scopuri, hai să zicem așa, caritabile. Mai ai secunde. Mai ai secunde. Pe de altă parte, vă rog frumos, aș mai băga o lege, dacă stau să mă gândesc bine, legea ar fi: la un oraș cu o populație de peste 50.000 de locuitori, legea 1 pe 10 însemnând din 10 locuitori, unul singur să aibă mașină, nu din 10 locuitori 3 să aibă mașină. La un oraș cu o populație de 50.000 de locuitori, unul singur să aibă mașină, nu. Nu 3 locuitori din 10 să aibă mașină. E o idee foarte simplă. Practic se reduce și poluarea și zgomotul, se reduce și periculozitatea traficului rutier, se reduce și... E o lege foarte simplă și, practic, dacă stai să te gândești că legile vor fi mult mai dure, nu orice băut la volan și nu orice copil se poate sui la volan. Mai are secundă.